Bună, sunt Angela și te invit în lumea minunată a culorilor. Vom începe cu noțiunile de bază, vom desena și vom discuta despre culori. Împreună vom studia diverse tehnici de pictură, abordând teme interesante pentru tine. Vom picta animăluțe și păsări, peisaje, natură statică, portrete, dar vom avea și teme libere. La orele de pictură vei afla despre curentele artistice și vei reproduce lucrări ale celor mai renumiți pictori. Vom picta pe diferite suporturi, pe hârtie, pe pânză și placaj pânzat, sticlă și farfurii și chiar pe sacoșe și tricouri pe care le vom purta apoi. Te aștept cu drag!